Bună seara! Mă rog, acum e ziua, nu mai e chiar seară. S-a lungit ziua. Și o primăvară frumoasă și la mulți ani tuturor doamnelor. Bun. Începem să ne ocupăm de niște detalii puțin fel mai fine. Am înțeles că ați avut dificultăți cu habenula. Acum, dificultățile apar și dispar în momentul în care facem asocierile. Asocierile, după cum vedeți, îmi leagă habenula de glanda pineală. Nuclei habenulari, da? Care au răspunsurile emoționale la mirosuri, printre altele, și glanda pineală. Care glanda pineală secretă melatonina în timpul somnului. Acum, dacă noi urmăm traseul acesta, începem să băgăm de seamă niște lucruri interesante. Conectorii în care intră neapărat pineala, reglează și alte chestii. De exemplu, reglează lichidul cefalorachidian, care curge foarte mult în timpul somnului prin creier și curăță creierul de mizerii. Că mizerii sunt foarte multe acumulate în timpul zilei. Care curăță sinapsele și care permit creierul să funcționeze bine. Dar, ca să reușim să conectăm toate părțile, să vedem ce caută, cum caută, trebuie să ne străduim un pic, să căutăm. Nu e numai o problemă de întâmplare. Astăzi ne vom ocupa de ceva extrem de interesant și de extrem de serios, care este, întâi pornim sistemul, care este ce trebuie noi să mai facem pentru a putea judeca limpede lucrurile. Bun? Cu alte cuvinte, odată ce am început partea cu nuclei habenular și epifiza și am ajuns la anumite concluzii, intrăm și la întrebarea voastră, tot, absolut tot. Intrăm într-o parte de modelare pe care o veți întâlni, scheme de modelare, în raportul 3, în care vedeți o anumită logică. Logica. Cum rulează săgețile? Pe partea aceasta, rulajul săgeților, cum se aplică ca model de sustenabilitate în business. Deci putem avea business-uri sustenabile care să nu rănească mediul. Sunt extrase. Bun? Cum se pot duce pe rețea indicatori de satisfacție, dar ajungem la acesta pe care îl știți, l-ați văzut, l-ați pipăit, și la acesta pe care încă nu știți, care este partea de feedback. Bun. O să tot sar dintr-una într-alta, pentru că este extrem de important să vedem cum arată, de fapt, un feedback, ce face un feedback, pentru că fără feedback, cu tot regretul, nu putem să facem mare lucru. Nu putem să facem mare lucru. Deci, la fiecare nivel de complexitate mi-apar structuri noi, necesare, pentru a înțelege cum funcționează. Am văzut că nucleul habenular e legat de epifiză. E legat și de altele. E o rețea întreagă de circuite pe acolo. Acum, vreau să vedem cum arată un feedback. Un feedback arată extrem de interesant. Și ne vom juca de aici pe feedback-uri. Ăsta este un feedback.
selectare date, amplificare de date selectate, codare de date, interpretare de context, transmitere de date, semnificația semnalului, comparare de date cu cele deja existente, potrivirea de ansamblu și, în final, completarea datelor incomplete cu proiecțiile anterioare. Cum arată un feedback din perspectiva mare a fractalului pe 5 nivele? Închipuiți-vă că nu-l mai țin drept, că îl pun într-un hexagon, dar că voi avea în continuare săgețile. De exemplu, aici nu pot să-l înroșesc. De ce? Aici pot. Aici pot. Deci astea mici le pot înroși. Dar pe ăla nu pot să-l înroșesc. Din ce motiv? Dintr-un motiv foarte clar. Pentru că nu aparține acelui nivel. Dar eu pun degetul pe el ca să nu-l pierd și mă duc la nivelele unde am globulele astea mari. Și văd globulele mari. Pe 4 sau pe 5, nu pe 3 sau pe 4, voi descoperi și alte globule, dar nu știu care trebuie să le văd, pentru că nu l-am la îndemână de la bun început. Ia uite, aici le găsesc pe 4. Bun. Pe 3, pardon. Pe ăsta de aici îl găsesc pe 4. Da. Și începem să bănuim că lucrurile nu stau foarte simplu, pentru că un feedback este o chestie între etaje. Nu. Nu să pui pe etaje pentru că nu ți se închide. Da. Și atunci trebuie să închizi nodul. Exact. Între 2 etaje. De unde mi-e mie un astfel de feedback? Din punctul în care se împrăștie săgețile, unesc cu punctul opus. În punctul în care se strâng săgețile, unesc cu punctul opus. După care, eu încep să mă uit. Deci asta e o axa feedback-ului, asta este o axa feedback-ului. Încep să construiesc feedback-ul. Cum? Păi, asta e o axă, asta e altă axă. Punctul ăsta de aici se completează cu astea și îmi dau un triunghi care este bazat pe 2 axe, se sprijină. Nu. Este feedback-ul de gradul 1, dar pe 5 nivele. Păi nu, că dacă am pe noduri alte feedback-uri mai mici. Da? Dar de fapt asta este realitatea pe care noi trebuie să o urmărim. Eu foarte ușor o să vă reamintesc cum construiam noi un feedback dintr-un hexagon. Aici pot face mai ușor o figură în care să pun sensurile și să vedem cum arată un feedback, pentru că sunt colorate. Dacă n-am culoare, nu pot să-mi dau seama prea bine cum funcționează, dar dacă am culoare, nu e greu. Dacă urmăriți cu atenție, o să vă înțelegeți tot. Deci asta este clar un hexagon pe care vreau să-l fac sustenabil. Hexagonul meu sustenabil însă nu trebuie să fie neapărat pe un singur nivel. El are elementele pe 5 nivele. Și asta este ultima parte de teorie pe care o lucrăm astăzi, ca să avem și cum să facem conținuturile bune. Să nu fie niște lucruri la întâmplare. Deci, din punctul de vedere al
feedback-ului. Noi ne ducem aici și vedem încă o dată. Am 1, 2, 3, 4 și 1, 2. Foarte bine. Am 1, 2, dincoace trebuie să am 1, 2, 3, 4 ca să am sustenabilitate. Interesant este că unele dintre nodurile acestui feedback care trece printre nivele se află pe hexagoane metabolice, altele sunt pe hexagoane de sustenabilitate. Completez săgețile, că nu ne ia decât un pic, și descriem un feedback, după care îl urmărim dincolo. Bun. În momentul în care noi modelăm, ca să nu fie un ansamblu incoerent, avem grijă de anumite aspecte. Vedeți, rețeaua mea acum a devenit spațială, iar feedback-urile astea sunt transversale. Mai am câteva săgeți de pus, după care începem să ne uităm pe proiectele voastre, să vedem unde trebuie gândite, cum trebuie corectate, corelate, astfel încât să dea o chestie coerentă. Dacă noi înțelegem coerența, începem să ne dăm seama că și pineala și habenula se află în niște circuite care ne dau funcționalitate. Deci de la început, nu doar nopțile. Nu doar nopțile, lichidul cefalorachidian nu-mi hrănește creierul, nu-l curăță de toxine. Ok? Asta mă duce automat la dependență. Mi se strică habenula. Ca să meargă totul foarte bine, aș vrea să pun încă o dată pe mărime, are rost? Nu. Rămâne așa cum e. Dar ne uităm. Vedeți? Pe aici vectorul se vede în umbră. Circulă complet. Deci asta este o axă. Dincoace am a doua axă. Mergem aici și cele două axe le înroșesc. Nu mi-aparțin acelui sistem, aparțin unui alt sistem. Dinainte, cu o granulație diferită, mai mare. Ok? Pe urmă, cum merge, cum funcționează feedback-ul? Funcționează frumos așa. O dată și dincoa, la fel. Când ne apucăm să punem pe content, pe conținuturi, feedback-ul, totul devine foarte, foarte interesant. Nu mai este deloc banal. Partea de mare interes este urmărirea informației printre etaje. Revenim aici. Să presupunem, fac mare, ca să putem vedea mai ușor și să putem urmări bine și curgerile. Aici putem urmări curgerile. Vedeți axa 1 și axa 2, pe care le avem aici. Axa 1 și axa 2. Trebuie neapărat să le desenez curgerile pe axa 1 și pe axa 2, ca să putem vedea cum funcționează feedback-urile. Eu cred că acum ne dăm seama, pentru că urmărim traseul. Acum, problema, care e foarte interesantă în sine, este următoarea. Eu când merg de pe o axă pe alta, de pe un nivel de granulație pe alt nivel de granulație,
Plec de la o problemă tratată global către o problemă tratată mai local, nu chiar individuală. Deși s-ar putea, dacă sare peste mai multe nivele, să ajung la o granulație mică și să fie o problemă individuală. Da. Așa întrebare. Dacă se pleacă doar de la feedback-uri și să se construiască o rețea de feedback-uri de genul ăsta, există o configurație care să genereze cele două etaje din feedback-urile respective? Adică fac o acoperire cu feedback-uri și feedback-urile astea se să... Automat? Nu, hexagramele care să dea etajul 1 și etajul 2. Asta nu e greu. Asta nu e greu, dar să fim atenți aici. De pildă, aici vedem că este ceva care curge. Bun? Aici am un punct pe care nu-l pot accesa, aici, în centru, decât dacă mă duc pe altă rețea pe care trebuie să o găsesc. Uite aici. Deci, pe rețeaua de aici, foarte bine, pe rețeaua de aici, ca să-l văd și pe ăsta, trebuie să fac așa. Și acum, când mă duc pe feedback, ăsta e relaxarea măsurilor fiscale, care trebuie să mă conducă la ce este aici, dar nu pot vedea decât dacă era pe 4, nu? Pe 3. Decât dacă ajung aici, mă duce la selecția profesioniștilor cu abilități intelectuale și profil moral. Dar dacă trecem dintr-un nivel de granulație sau fie dintr-o rețea într-o altă rețea, în a doua rețea, spre exemplu, din centru, nu schimbă semnificația? Ba da. La mine e global. Asta este partea a doua. Când trec din nivelul de granulație 1 în nivelul de granulație 2, aici am nivelul mare, nivelul mediu, nivelul mic. Da? Legăturile dintre etaje îmi sunt un pic mai dificil de văzut, pentru că nu pot pune aici un DC, nu pot urmări vectorul aici, pentru că vectorul ăsta de aici, de fapt, este prezent aici. Aici aș putea găsi vectorul, dar trebuie să-l caracterizeze valabil dincolo de relaxarea măsurilor fiscale. Mă conduce la programe educative de cooperare în criză. Bun. Aici, când îl iau, nu l-am. Ba da, ba l-am. Dar aici nu mai am. Dar știu că trecând pe aici, deci cooperare în criză, eu voi ajunge la rezolvarea cu un DC a crizei nepredictibilității. Și am făcut o ramură din feedback. A doua ramură din feedback am mers pe asta. Trebuie să o iau așa. Să vedem pe care dintre nivele o avem. Deci, de la criza nepredictibilității ajungem la programe de cooperare și etică socială, bun, care îmi dă o chestie de predictibilitate. Ulterior, filozofie nouă socială, programe educaționale, se structurează la nivel mic programele care îmi fac să fie totul predictibil. Criza nu se găsește pe 5. Criza se găsește pe, da? Pe 1 probabil, așa să vedem. Pe 1. Unde e mare. E criză serioasă. Bun? Când ajung aici, schimbarea regimului se petrece fără violență, pentru că mi se schimbă paradigma de gândire. Ok? Aici am intrat pe zona de cooperare. De aici ne uităm, o luăm la dreapta. O luăm la dreapta. Când o luăm la dreapta, ce întâlnim? Dezvoltarea de planuri sustenabile, suntem în planul cooperării, care mă duce la încurajarea fiscală,
statelor mici, de către stat a micului business și a programelor inovative de cercetare capabile să creeze noi joburi. Da, și chestia asta mă duce la criza revoluției și instabilității interne pe care o am de aici. De aici mi apare. Dar mi se rezolvă chestia asta. Nu mai mi-apare revoluție și instabilitate internă datorită faptului că am încurajarea micului business și a cercetării inovative. Am ajuns aici. O iau pe diagonala asta. Diagonala asta nu mai văd aici. Eu trebuie să ajung colo, aici. Deci, trebuie să merg, parcurg bucățile astea. Dar ce era aici? Întâi să vedem de unde îmi venea. Din 3. Mă duc pe 3. Era selecția abilităților profesionale și profilelor morale. Da? Pentru structurile de stat. Bun. Deci, nu mai am criză, nu mai am revoluție, pentru că se face înainte curățirea administrației de hoți, de pildă, de mafioți, de altceva. Cum? Da. DTT. Bun, mă rog, găsim noi un mijloc. Care mă duce la programe educaționale pentru tineri. Da? Ok. Deci, înțelegem cum vine? Programele educaționale pentru tineri și biserică orientate către cooperare, rezolvarea problemelor în timp real, etc. În care în participare, de aici mă duc din nou, am ajuns aici. Trebuie să iau la dreapta. Așa mi-e feedback-ul. Când o iau la dreapta, am ajuns la programe de cooperare și etică socială, am ajuns la sete de soluții organizatorice, bine, ce răspund la diverse crize. Ok. Și am ajuns aici la soluții inovative. După care observ că feedback-ul meu mi se întoarce exact de unde a plecat, dar rezolvând problemele mari dinainte. De unde am plecat? Păi, și ce traseu avem? De aici, de la soluții inovative, ajung la reprofesionalizare, la încurajarea fiscală și mi se rezolvă. Da, deci așa arată în clipa în care layerele nu le mai pun grămadă, le pot diferenția pe mărimea importanței. Dar, exact cum vă spuneam anterior, astea sunt de pe 1, sunt mari, astea sunt de pe 2, sunt mari. Nodul ăsta de aici, ultimul ăsta de aici, e de pe 5, adică el discută despre ceva care mai există undeva. Crește? Nu crește. Crește? Da, crește, e de pe 1. Și s-a transferat direct pe 5. Nu mai am nepredictibilitate. Deci ăsta este mecanismul de autocontrol care îmi pleacă de la niște probleme mari și de modelarea de cum se scapă de problemele alea mari. Bun, asta e foarte interesant și important, după care ne întoarcem la Habenula. Am văzut cum arată un feedback. Cuprinde mai multe lucruri. Habenula se leagă foarte tare de corpul emoțional, pentru că este o parte, este un nucleu talamic. Deci eu am circuite de la habenulă în afară, către epifiză,
care încondiționează o grămadă de lucruri interesante. Și probleme metabolice, care, de fapt, sunt legate de ceva foarte important, proteina amiloidă și proteina tau, care sunt legate de schimbul de informații prin sinapse. Astea sunt niște depuneri. Depuneri. De ce s-au depus? Dar de ce s-au depus? Pentru că omul n-a dormit. De ce n-a dormit? Pentru că pineala îi dă melatonină când stă la soare. Dacă nu stă la soare, nu sintetizează destul de melatonină. Dacă nu doarme, atunci nu iese lichidul cefalorachidian care să-i curețe sinapsele și se acumulează tot soiul de gunoaie. Bun? După care intervine proteina tau din interiorul neuronului, care încastrează gunoaiele alea într-un obicei. Obiceiul ăla se încetățenește și intră în habenula. Habenula te face să nu mai dormi. Și astea sunt circuite de tipul feedback-ului, după cum v-am arătat. Ok? Deci, o cercetare serioasă și un proiect făcut de la cap la coadă bine, trebuie să țină seama nu numai de verbe, da? Ci și de mecanismele de feedback. Bun? Vin pe ce tip de nivel, nivelul 1, nivelul 2, nivelul 3, 4, 5, că fiecare feedback vine de pe alte nivele, nu sunt de la aceleași nivele. Ok? Uite, să luăm acum acest hexagon, care este practic aproape la fel ca primul, da? Și ne uităm unde îmi apar nodurile mari. Nodurile mari îmi apar numai astea două. De pe nivelul 1 sau 2. Dacă trag și de 2, nu mi-apar mai mari. Dar pe ăsta, de unde îl scot? Și pe astea. Cumva din 3, le regăsesc și în 3. Dar nu sunt mai mari. Ele sunt pe mărimea asta. Sunt și pe 3 și pe 4. Dar n-am aceleași nivele. Ăsta, de exemplu, mi-apare pe 1. Dar ăsta nu mi-apare pe 1. Am alte configurații. Deci, când studiez organismul, când studiez caracteristicile psihologice, eu trebuie să ajung să înțeleg și din punct de vedere neuroștiințe care sunt feedback-urile. Și atunci ceea ce se face e foarte temeinic. Țin seama de verbe, foarte tare țin seama de verbe. Ce face chestia asta? Protejează. Asta protejează. Ok? Unde Dumnezeu protejează? Că până acum nu văd că protejează ceva. Poate că nu protejează nimic. Poate că da. Păi încă nu protejează bine. Pentru că, vedeți, eu n-am toate direcțiile. Aici am direcție. Dar ca să fim noi mai liniștiți, să vedem toate direcțiile, ok? Eu le fac pe toate mari. Ok. S-ar putea ca aici să am nevoie pentru protejare de nivelul 6.
sau de nivelul 7 sau de nivelul 8. Bun? Uite, sau sunt anumite structuri care protejează, cum e asta de aici. Asta protejează. O vedem? E pe verbul a proteja. Pe care dintre hexagoane? Că trebuie să vedem și pe care hexagon. Ca asta de aici nu-i pe un hexagon. E printre. Ca să îmi protejeze real, trebuie să fie într-un hexagon. De exemplu, hexagonul ar fi acesta. Nu-l vedem. Și axa proteja e asta. Și ea e activă în clipa în care am fluxuri care curg. Dacă n-am fluxuri care curg pe nivelul acesta, înseamnă că nu este activă. Însă, pe hexagonul acesta, pe care vreau să-l și descoper unde îmi vine, da, care din fericire n-are toate nodurile, este cam incomplet. Complet ar fi ăsta de aici. Dar aș avea un hexagon și aici, și atunci îmi este și protecția, dacă mai mă leg și de alte puncte. De pildă. Și am acum un hexagon care, ia să vedem, ăsta vine din 3, da? Corect, vine din 3. Care mie îmi permite să găsesc și ceva care protejează. Aici ce aveam? Aveam așa. Pac. Pac. Și care mai era? Îl vedem? E tot un hexagon transversal. Ăsta îmi dă alt tip de feedback, dar care are aici axa proteje. Aici protejez. Astea sunt structuri care se protejează. Transferul de bune practici de la cei pensionari către cei tineri, care mă duce la presiuni ale ONG-urilor pentru îmbunătățirea administrației printr-o mai bună selecție și care mă duce la dialogul și parteneriatul dintre sectoarele public-privat, astea sunt pe axa proteja. Da. Bun. Deci, acum folosim două instrumente. Folosim feedback-ul și folosim verbele. V-am speriat? Cei care fac cu mine de mult, Trandafira spunea, domn profesor, când știam, eram sigur că am înțeles totul bine, mai venesc cu o lecție, simțeam că mi explodează creierii. Noi suntem cei mai speriați. Voi sunteți cei mai speriați. Dar, vezi, asta nouă ne dă odată și înțelegerea cât se poate de bună a mecanismelor, da?
Proiectele voastre cer. Da? Stai să luăm așa puțin la detaliu. Detaliu. Deci avem 2 etaje, să zic la tai pan și tai ciu sau oricare. Deci lucrez printr-un feedback. Încep într-un nou, mă duc în etajul 2, în rețeaua 2, mă duc în rețeaua 1. Acum, pe nodurile respective, o să am structuri de feedback-uri în sine. Da. Deci trebuie să am o noțiune de generare la nivel de feedback-uri între etaje. Dacă am o rețea de feedback într-un nod, trebuie să se concateneze cu o rețea din alt nod, ca să-mi dea o rețea pe feedback respectiv în nodul... Da. Da, da, da. Puteți să vorbim mai mult despre modelul de concatenare între 2 rețele de feedback din noduri? Da, dar încă nu avem toate datele ca să pot explica foarte clar. Pentru că aici totul ține de datele care trec prin sistem. Eu să spunem că în acest nod am anumite date. Ok? Mă uit aici și văd că în punctul ăsta, dialogul, parteneriatul, aici am nu știu ce altceva. Presiuni legislative. Asta este structura nodului. Nodul meu are o interfață. El merge pe presiuni legislative pentru îmbunătățirea administrației printr-o mai bună selecție. E specializat pentru asta. Conectorii acestui nod cu informația sunt legate de acest subiect. Deci informația care îmi trece pe aici și pe protecție, să spunem că suntem pe protecție sau sunt pe altceva, pe alt verb, a crea. Bine? Dacă merg pe acești... Hai să vedem, mă luăm altul, da? Să luăm, de exemplu, pentru verbul a crea. Mă duc pe sensuri. Politicile bancare și legislația controlată de organizații profesionale. Crea. Presiuni legislative, cream. Structuri inovative de administrație, platforme de rezolvare în timp real. Asta e a crea. Bun? Pe verb. Deci, nici aia care merge cu platformele, nici asta la altă care merge cu protecția, nu sunt interesate de protecția copilului. De pildă. Poate asta da. Dar specializarea ei e pe transferul de bune practici și pe altceva. Dacă e alta de aici, asta se duce la network-ul profesional pentru soluții cele mai bune. Au specializare. Asta la fel către evaluări sisteme monetare. Deci au specializare. Per total le protejează ceva. Dacă merg pe alta, eu o să găsesc și protecția copilului. Dar este altă specializare. Și aici merg pe protecție. Pentru alte hexagoane pe care le văd sau nu le văd acum. Bine? Nu-l văd. Hexagonul de aici nu mai văd bine. Dar când pe hexagonul ăsta pe care îl indic și care mi-apare pe alt nivel, uite aici, o parte și aici o parte, e pe același nivel de granulație, numai că două dintre nodurile astea vin, de fapt ambele tipuri de noduri vin dintr-o rețea pe vârfuri, alta merge dintr-o rețea pe laturi, din metabolic. Când merg aici, și aici am ceva de protejat. De altă specializare. Recuperarea condițiilor de viață prin tehnologii de mediu. Organizații fără frontiere. Bun.
verbele mi se păstrează, dar pe tipul de hexagon pe care l-am. Vin din diverse locuri. Aici lucrurile interferează. Interferarea are legătură directă cu formarea de conectori care îmi leagă între ele diverse formații. Fiecare având o specializare, dar când mă duc aici, ăștia fiind puși să facă recuperare de condiții de viață, vor fi atenți la informația care vine pe vector. Știu, o primă selecție este tipul de informație care să permită protecția sau care să îmi dezvolte. Și aici dezvoltăm ceva. Ce dezvoltăm? Integrare socială și educație care să fie făcută de biserici. Iar dincolo, infrastructura administrativă pentru adaptarea imigranților. Dezvoltăm. Ok. Deci, o primă selecție a informațiilor se face la nivelul verbelor. Pe vectori. E prima. Pentru că eu dacă mai găsesc această structură și pun etaj mai jos, acolo am alt plan și eu nu mai sunt pe colaborare, sunt pe cum se face. Eu tot protejez, tot dezvolt. Asta este structura. Ok? Și observăm că ăsta, de exemplu, este un hexagon care nu are treabă cu 1 și cu 2. Indiferent ce fac cu 1 sau cu 2, hexagonul ăsta are alte două, lucrează doar pe 3 nivele, pe 3, 4 și 5. Am fost explicit? Hai să luăm un exemplu simplu, să zic că pe fiecare dată am câte un feedback, ok? Din fiecare clasă de distanță informațională. Stai cu clipă. Imediat. E o chestiune de baze de date. Deci cei care merg pe partea asta au baze de date la nivelul lor de granulație pe specializarea pe care o au, ok? Și pe vectorul pe care îl au și care le dă ce fac. Bazele de date vor fi selectate la nivelul acesta. Aici sunt oameni care strâng informație. El e specializat pe chestia asta. Migrație. Și caută să rezolve prin recuperarea condițiilor de viață, prin cutare, să protejeze astea, să dezvolte pe astea. Bun? Imediat. Și atunci el strânge date care să-i fie lui utile ca să poată să-și facă treaba. Ok? Acum, la nivelul structurii datelor care vine pe partea aceasta, structurarea, dacă vă aduceți aminte pe ce făcea Maria, se va face pe conuri semantice. Da? Acum, unde avem noi problema majoră când trec de la un nivel de granulație la alt nivel de granulație, mie mi se modifică contentul. Să spunem că aici am un content mic, de încoace un content mare, e un pachet mai mare. Ce nu văd eu în clipa de față este cum anume se realizează această schimbare, cât de mare este pachetul, pentru că lucrurile sunt destul de fluide.
Și, de exemplu, faptul că aici am un cărnat de chestii mici care se conectează între ele e cu totul diferit de astea 3 care se conectează și sunt mai mari. Ok? Bun. Deci, e ca în chimie aici. E ca în chimie când am atomi sau am molecule care se transformă în molecule mai mari, concatenându-se între ele, aminoacizii să facă o proteină, de pildă, da? Proteina având o semnificație care poate fi citită undeva. Nu oriunde. Nu toată lumea, nu tot organismul se dă peste cap în clipa în care se întâmplă ceva cu insulina. Sunt anumite bucăți care se dau peste cap. Și deci înțelegem și bine cum anume, dacă noi nu suntem la soare, nu avem destulă lumină, pineala nu face ce trebuie, habenula nu face ce trebuie, se produce o întreagă poveste care te duce până la Alzheimer. Da? Deci, eu asta am selectat-o înainte de a începe, pentru că erați într-o nedumerire asupra habenulei. Ce-i cu habenula? Uite cum se leagă de niște structuri. În structurile astea nu sunt singurele. Anatomic vorbind, poate nu s-au descoperit încă hărțile. Pentru că e foarte probabil ca între pineală și... Dar putem încerca, să vedem. Punem de pildă, dacă s-a descoperit, s-ar putea să găsesc o poză. Dacă nu s-a descoperit, s-ar putea să nu găsesc. Pineala... Da. Ca și când statul la soare ar fi nivelul 1 și habenula ar fi nivelul 5? Da. Da. Lucrurile se integrează, dar este ecosistemică toată povestea. Și claustrum. Caut să văd dacă am o imagine în care să găsesc o legătură între pineală și claustrum. În afară de ochiul sprâncenat. Dacă eu găsesc o formațiune în care pineala să fie legată de claustrum, deja am o cale de a înțelege funcționalitatea. Da? Vedeți? M-ați înțeles ca idee. Oricum ar fi, nu am. După cum se vede, nu există studii suficiente care să fi determinat legătura dintre pineală și claustru. Ok? Asta nu înseamnă că ele nu există. Nu s-au descoperit, nu s-au cercetat. Bun? E extrem de interesant. Sau e unul nou care încă n-a făcut vâlvă, căutăm și pe la articole, all, și dacă găsim aici human brain stem and cerebellum surface structure, înseamnă că poate găsim ceva în stem. O legătură măruntă. Dar care poate fi esențială pentru a stabili dezvoltarea neuronilor giganți. Ok? Le putem lua la rând. Pineala, insula. Pineala, poate găsesc pineala, insula, sau globus pallidus, și descoper o imagine, n-am niciuna, nu s-a descoperit. Nu înseamnă că nu există. Simplu, nu s-a descoperit.
sau nucleus pallidus. Pentru că sunt în regiuni apropiate. Sau nu e pe acel circuit. E pe alt circuit. Pineala. Punct. Bun. Deci nu găsesc. S-ar putea ca în căutările voastre să nu aveți toate datele. De exemplu, claustru nu a fost bine studiat până acum. E descoperit mai recent. Nici despre nuclei talamici nu știu tot și atunci nu pot traduce toate comportamentele. Dar în principiu asta e formula de lucru. Nu am toți vectorii. Ok? Bun. Eu v-am spus ce aveam de spus. Acum aș vrea să vedem ce asta cu voi. Pentru că săptămâna viitoare o să vină Florin Munteanu. Iar după aia începe lucru foarte serios la proiecte. Am vrut să vă dau ultimele idei. De ce este atât de important să avem aceste ultime idei? Dintr-un motiv spectaculos. Aplicația. Vedeți? Aplicabilitatea pe business. Am hexagonul care merge pe business. Aplicabilitatea pe structurile sociale care sunt piramidale. Se poate modela în așa fel structura piramidală astfel încât să aibă rețea funcțională, deci să nu mai fie fiecare minister cu jucăria proprie fără să-l intereseze ce face altul, fără fiefuri, să existe rețeaua, da, se poate. Și atunci pot avea tot soiul de lucruri interesante. Lucrurile interesante îmi permit să înțeleg un metabolism. E de verificat și momentul în care completez sensurile, ce fel de metabolism găsesc sau ce fel de structură găsesc. Ok? Pentru că noi acum ne aflăm într-o criză masivă și administrativă. Nu e numai criza climatică, criza înarmării. E un haos administrativ fabulos. De unde și nivelul uriaș de corupție. Dacă însă e posibil să se descopere o soluție teoretică, e un prim pas pentru o aplicație practică. Ok? Deci, eu doar vă arăt. Le-am luat numai pe astea în discuții. Pentru a vedea cum se mișcă. Puteam lua la fel de bine hexagoane lipite între ele, punând toate sensurile și văzând dacă pot funcționa fără să intre în contradicție cu structura piramidală care dă comenzile de sus în jos, ok? Și alea se duc de sus în jos, sau care strâng resursele de jos în sus, schimbând sensurile. Dacă ele schimbă sensurile, înseamnă că structura asta este obligată să se contrazică la fiecare 2 pași, să mintă continuu. Deci nu ne mai mirăm că la campania electorală zic una după care fac invers. E o problemă sistemică. E greu? Da. Pot să dau un exemplu din proiect. Exact cum am spus, am descoperit în urma unor studii acest comportament pro-mediu
este asigurat de atitudinea față de valorile intrinsece, adică bunătatea, apartenența, creșterea spirituală și așa mai departe. Și o aplicație propusă de respectivii a fost ce ar fi dacă, pentru că sunt aceleași valori și la cursurile de dezvoltare personală sau la, eu știu ce, yoga sau care au același fundament valoric, respectiv bunăta, conduită și valorile tale interne. Și ce ar fi dacă, așa, atrăgând astfel de unități educaționale în demersul nostru, să putem să generăm comportamente promediu, dar nu scoțând în față ecologia, ci pur și simplu setând pe vectorii valorici. Foarte interesant ce spui, excepțional. Și acum trebuie să intrăm un pic în dezvoltarea copilului. Pentru că copilul în primul an de viață copiază mediul. Mediul, dacă e să-l caracterizez, este dat de ceea ce trebuie să faci, nu poți altfel, adică aceste buline mari. Deci nu scapi. Trebuie să aia, trebuie să ai la altă, trebuie să diverse. Ok? Aici cu trebuie, pentru că trebuie să, toată lumea de aici trebuie să rezolve problema ăstuia. Dincoace, același mediu trimite valori, trimite sisteme de gândire, trimite informații. Da? Dar pe rețea nu mai este mediul care trebuie casă. Da? Aici apare zona de curiozitate a copilului care vrea să știe. Ăsta se bazează pe încredere, care e deseori înșelată. După care intră dincoa pe metabolic, iar metabolicul ăsta, săracul, are capul rupt, pentru că el ia informațiile anterioare de bune, iar aici trebuie să înceapă să gândească. Și nu poate să gândească și el se joacă, făcând scenarii și încercând să imite, să facă, să dreagă. Și scenariile se duc mai departe. E pe vârfuri. Dar aici au jocuri colaborative prin care încearcă să-și satisfacă unii altora. Bun? Iar când crezi mai mult, chiar reușesc să lucreze împreună pentru a atinge un obiectiv. Nivelul de granulație devine din ce în ce mai fin pe măsură ce omul crește. Copilul crește, își dezvoltă abilitățile de gândire. Bun? Ce spune la început mama? Nu e voie să bagi degetele în priză. Bun? Nu sta cu degetul în nas. Nu mânca de pe jos. Cum arată dincoace? Poate că nu sunt toate pe același nivel de prioritizare. Nu. Să spui să mănânci de pe jos, alte să spui să nu faci de pe jos. Da. E adevărat. Ca să caracterizăm ce se întâmplă în psihic, sunt multe nivele de granulație pe care noi nu le avem acum ca să putem să urmăm tot. Dar ca principiu ce îmi spui este corect. Bun? Pentru că dacă se așează pe aceeași verticală, același tip de butoane, bun, ia uite, ăla micul se face mare. Ok? Și la mare se poate face și mai mare. Sau mai activ. Bine? Deci lucrurile cam așa arată. Doar că ele sunt stratificate. Eu când mă uit la Habenula și la Pineală, nu spun că au roluri cu aceeași intensitate.
dar depind unele de altele. Nu merge pineala, nu merge pentru că n-a stat la soare. Omul s-a băgat la umbră, n-a avut cum să-și creeze melatonina, melanina, provitamina K, fibrinogenul, toate depinde de melatonină. Bun? Și atunci îmi apar efecte secundare, printre care și excitarea habenulei, care dacă nu este odihnită, conduce la dependență și în final la Alzheimer. Prin mecanisme chimice care sunt pe alt nivel de granulații. Bun. Acum, singura problemă, dar care e foarte serioasă, este nivelul de cunoaștere nu suficient de larg. De-aia vă și sugerez, nu luați un subiect foarte mare, că vă pierdeți în el. Deocamdată voi trebui să înțelegeți și să lucrați mecanismul de lucru. Dacă ați înțeles bine mecanismul, dacă ați identificat fiecare vector ce face, dacă ați identificat nivelul de granulație care e necesar, mecanismul de feedback, pe cine cu cine conectează, deja ați făcut un pas către profesionalism extraordinar de mare. Dar nu se realizează bătând din palme. Însă, pe spațiul coerent al informației, dacă puneți bine datele, le puneți corect, aici nu mai pot să le pun la fel de corect, pentru că deocamdată aplicația nu-mi permite să schimb aspectul. Dacă e criza de nu știu ce, eu am văzut o administrație, instabilitatea administrativă care e la nivel de guvern, dar cum se duce ea la nivel de colaborare. Îi se schimbă contentul, e tot în cadrul acestei instabilități administrative, dar mă duce cu soluție. Da. Asta așa ca și procedură, ca și modalitate de abordare. Putem, cum a spus dumneavoastră, fiind un proiect foarte mare, putem opta pentru un hexagon la nivelul 1, Da. pe care să-l ducem în granulație până la nivelul 5 și nu e nevoie de toate cele 7 în ideea de a merge mai departe pe... Da. Da, e un pas bun. Luând un singur hexagon de la nivelul 1, pe care o dumicați până când găsiți toată structura internă. Pentru că e mai simplă structura. Deci un hexagon aici are doar cele 12 puncte. Da? Completăm cele 12 puncte ale hexagonului de la 1 și pe ele mergem mai departe, încercând să dezvoltăm Da? până la nivelul 5. Da, este o idee foarte bună și eu zic încă o dată că este o etapă necesară. Când m-am dus la nivelul 5, le găsesc pe alea 12 aici. Și aici încep și lucrez în... Da. Le vedem pe alea 12. Șterg restul care nu mai mă interesează acum. Rămân cu alea 12. Alea 12, dacă vă uitați la nivelul 5, conțin o grămadă de hexagoane mici și legături cu alte hexagoane. Ok? Da. Putem să vorbim acum? Da? Deci așa, cel mai simplu exemplu, noastră, fiecare nod din acela care formează feedback dintre cele două etaje, câte un feedback simplu de gradul 1. Acum, dacă organizez pe fiecare nod al feedback-ului un feedback în sine de gradul 1, eu pot să le concatenez ca să-mi dea feedback-urile din celelalte noduri. La nivel de limbaj, care este computer. Da, da. Și o clipă ca să fie de înțeles pentru toți despre ce vorbim. La nivelul limbajului computer, noi lucrăm acum ca să dezvoltăm un model de rețea profesională. În rețea profesională, informația trebuie să ajungă la cei care o pot stăpâni. Cei care o pot stăpâni pe respectiva informație sunt persoane care s-au profesionalizat pe informația respectivă, da? E ok.
Dar e atât de mare informația încât s-ar putea să mă păcălească. Când mă păcălește, eu am nevoie de filtre. Eu când lucrez pe informație, pe bucății ca asta, compulsory education, mă ocup de educație obligatorie. Nu mă interesează pornografia din zona Tibetului. Deci e un subiect care mi este din câmpul de preocupări. Ok? Și atunci e nevoie să se facă o selecție automată pe preocupări, pentru că rețeaua profesionistă trebuie să poată analiza și găsi soluții pentru ceva. Bun? Asta se poate face printr-o structură informațională a nodurilor, da? Care se conectează cu o structură informațională a vectorilor. A informației de pe vectori. Ok? Despre asta discutăm acum cu Claudiu. Iar el mă întreabă acum cum mi se transferă mie pachetul mic de informație, care e ăsta? Un feedback simplu. Asta e un feedback simplu. Da. Și hai să-l și vedem acum ce înseamnă acel feedback simplu, că altfel ne pierdem. De ce Grigorina să faceți un paint? Un paint, sigur. Da, Grigorina, facem. Ia un feedback. Bine? Am 2, 6, 4, 2, 5, 6 și 2, 6, 5, 2, 5, 6. Fiecare cu umbra lui. Bun. Și acum mergem la paint. Sorry. Aici trebuia să ajung. Ok. Imediat. Imediat că vreau să folosesc imaginea asta, dublând-o, și vedem ce înseamnă 2, 6, 4. Ce ziceam? Întâi trebuie să le notez. Încă o dată. 2, 6, 4, 2, 4, 6. 2, 5, 6. Mă rog, una din ele. Da, 2, 5, 6. 2, 6, 4, 2, 5, 6 în paint. Să spunem că aici este 2-ul. Doi pentru mine înseamnă în paranteză ce? Nu puteți fi dat direct pe not? Păi n-am cum să-l copiez, dar îl pun întreg. Ok. Întâi să văd ce înseamnă informația. 2. Aici mă duc pe 6, care înseamnă DC. Ok? De aici ajung aici 4, care înseamnă unde? După care ce mai aveam? 2, 5, 6. 2, 6, 4, parcă așa era, ia să mai mă uit o dată. 2, 5, 6, bine. 2, care înseamnă ce? Răbdare. Nu, 2 înseamnă ce? 5, care înseamnă când. Și 6, care înseamnă aici. De ce? Bun. Deci asta e. Asta este secțiunea de întrebări. Iar pe partea cealaltă am tot 2, 6, 5 parcă. 2, 6, 5, 2, 5, 6, nu?
În regulă. 2, 6, 5, 2, 5, 6. 2, C. 6 de C. Așa. 4 unde? 2, 6, 5. 2, 6, 5. 2, 5, 6. E greșit? 2, 6, 5. A, 2, 6, 5. Mersi. Care înseamnă când. Și pe urmă să-mi vină 2, 5, 6, nu? Doi C. 5 când. 6 de C. E interesant că noi avem un model de simetrie aici. Bun, mi-apare totdeauna umbra. Dacă le suprapunem, vom descoperi că chestia asta este dublă, una din ele. Când, unde, asta e zona de suprapunere, dar nu mi-apare peste tot, mi-apare numai pe o anumită zonă de suprapunere. Când, unde mi se intersectează informația și spunem că acesta este modelul de informație măruntă care îmi analizează situația. De pildă, completăm propoziția. Ce se întâmplă? De ce se întâmplă? Unde se întâmplă? Da? Ce facem? Când facem? De ce facem? Sau poate n-am ales bine verbele. Dacă n-am ales bine verbele, avem tabelul care ne spune exact cum e cu verbele. L-avem aici. Bine? Și putem să-l punem direct. Ne uităm pe... Da? Ce facem? Mă duce sensul vectorului. Cum? Da. A, ce avem? Ce avem? F2 era ce? F3 era cum și pe F3 nu l-am. Ce avem? De ce se duce pe direcția asta? Da? De ce se duce pe direcția asta, care înseamnă pentru noi direcția asta, care înseamnă ce creăm. E pe a crea. De ce creăm? Ok? Și în continuare, am înțeles. Unde protejăm? Asta este cu protecția. Hai că nu e așa de greu. Cum vi se pare? Așteptăm comenzi. Asta ce înseamnă? A face. Da, poate să fie doiul și ce protejăm și ce facem. Nu. Nu. Mai ne uităm o dată ca să recunoaștem. Ăsta este a face. Ăsta-i, nu? Corect. A face, ce facem? Adică ce ne facem, fetelor? E o semantică, e un joc de limbă
care este odată tradus și aplicat. Am comenzile pe care le pot vedea chimic sau organizatoric sau în viața socială. Și astea sunt filtrele de care spuneați dumneavoastră de marea informație care curge prin nodul respectiv. Da. Asta e filtrul. Ăsta e filtru. Dar ăsta poate fi filtru sau poate fi informație care curge. Dacă filtrul meu este pe chestia asta, el va recunoaște o informație care e pe acest pattern. Dacă este completă, atunci pătrunde. Dacă este incompletă, pătrunde parțial. Asta se cheamă metabolism. Se ia o bucată, restul este scuipată mai departe. Este metabolism. Profesor, am o întrebare. Da. De la 4 la 2 este verbul a proteja. 4. Unde protejăm? Când ajungem în 2, este tot. E capătul vectorului. Și este începutul vectorului 2-5, când e pe a face. Cum alegem? Ce facem sau ce protejăm? Alegem totdeauna direcția în care ne ducem. Da? Aici e pe a crea, aici e pe a proteja. Și Da. atunci 5-ul este când protejăm? 5 merge, da, exact, când protejăm. Cum să nu? Se duce spre 6. Da, La 5 la 6. exact. Când procedăm. Iar 6-le, care merge pe verbul, A treia. da, a crea. Deci nu mai e nevoie, le-ați învățat. Deci răspunsul e că, la ce am întrebat, că sunt noduri care aparțin unor vectori comuni, adică intersecții. Și aparțin atât pe a face cât și pe Da. a proteja sau pe... De ce creăm? Este pe tot vectorul. Când spuneți de ce creăm, vă referiți la la ce vrem să obținem sau ce problemă avem în trecut? Adică vă referiți la forward-looking sau backward-looking, ca să zic așa? Ne referim la tot. Pentru că dacă le punem cap la cap, vedem punctul critic, care e pe a proteja, da? Când protejăm, unde protejăm, iar mă întorc la protecție. Deci eu am aici un profil în care protecția este majoritară și privită din mai multe puncte de vedere. Cu alte cuvinte, dacă e să o privim chimic, aici va ieși o moleculă care protejează ceva și care îmi răspunde ca un automat celular. Da? Ok. E mult? Doare capul? Deocamdată. Vine și durerea de cap mai târziu. Și atunci, când ne uităm la această bucățică pe care am luat-o ca reper, eu înțeleg că aici este o ceată. O ceată de informații care îmi dau capacitatea de a înțelege anumite fenomene. Bun? Și rotația asta e în același hexagon, în același nivel ce ne-ați prezentat acum? E rotația feedback-ului hexagon? Da. Asta este informația care circulă. Informația care circulă poate fi simplă, un simplu feedback, poate fi complexă, adică o turmă întreagă de feedback-uri care au specializări și pe care dacă eu le văd într-un flux, să zicem un fluxul sanguin sau în fluxul lichidului cefalorachidian, care curăță sinapsele de mizerii. Da? Și între nivele tot hexagon avem? Da.
și între nivele. Și între nivele. Structura este complexă, nu este carteziană, este hexagonală, dar mai acoperă nivele de realitate la oricât de mică ar fi granulația. Pe granulație mică, eu voi putea să procesez informație puțină. Pe granulație mare, eu pot să procesez, uite, niște chestii de astea de te sparge. Dita mai... Văd altceva acolo. Nu mai mă uit numai la bucățele mici, la fel ca la proteine. Când mă uit aminoacid cu aminoacid, eu văd feedback mic cu feedback mic, dar când mă duc la proteina pe nivelul 4, eu văd un text complicat, cu instrucțiuni clare. Bun? Hai, întrebați-mă că aș vrea să fie ultima piesă pe anul ăsta, pe care vă dau de teorie, ca să vă dau timp să și lucrați pe proiect. Să începeți să vă validați tentativele, deocamdată vor fi tentative. Dacă intrăm pe feedback-ul de gradul al 2-lea sau al 3-lea la care lucrează Claudiu, acolo nu o să am niște chestii simple. Da. Acolo o să am trasee multiple. Dar și astea vor fi utilizate tot de structuri mai mari. Aici am 4 hexagoane sustenabile care se încrucișează între ele într-un model cubic și care îmi formează un modul de lucru complex și care nu o să consume litere. Ok? Literele sunt doar semnale. Combinațiile de litere, combinațiile de informații vor fi consumate de gestiunea sistemelor de... și așa mai departe. Oricum, eu v-am pus în... și pe ăsta îl copiez, ca să aveți o imagine, ok? Deci, cam asta este. De-aia vin amiloida, proteina tau și astea. Ok. Eu aici v-am pus o grămadă de lucruri. Dar vi le-am pus ca să vă ajut cu informații. Că erați în colectare de informații. Bine? Nu vreau să le parcurgem acum. Le citiți când ați avea nevoie, cei care aveți nevoie. Pe proiectele pe care le-ați inițiat. Bun? Aveți niște date. Ok. Deci, vă ascult. Tehnică. Referitor la utilizarea aplicației. Noastră ați computat multe noduri, văd. Deja știți ce eficiența. Când completăm un nod, știu că se va metamorfoza pe parcurs, dar îl iau și îl pun pentru eficiență pe toate nivelele, de la bun început, acolo unde pot, evident, să-l copiez. Da, dar îl copiez uitându-mă la funcționalitățile pe care le are pe nivel. De exemplu, am luat talamusul. Talamusul este un hexagon mare, da? Când mă duc la nivelul unul următor și mai jos, voi găsi acolo habenula, care este nucleul talamic. Ok? Deci el are o legătură cu alte chestii. Bine? Și legătura dintre habenula și epifiză e alta decât dintre talamus și epifiză, care
talamusul e mare, epifiza face și o taie capul. Are contactul prin habenula cu talamusul. Deci, asta e un exemplu. Trebuie adaptat pacientul. Da. Nu trebuie să știți dacă ești în direcția corectă, Da. Iar dacă mă duc poți să ajungi în altă parte. la proteina tau, aia este o chestie care se întâmplă în neuron, nu în talamus, nu în habenula, în neuron, da? După ce mi-apare blocajul la nivelul sinapsei. Sunt nivele de granulații diferite. Ok? Cum diferențiezi nivelul de granulație pe funcționalitate? Da, pe funcționalitate. Pe funcționalitate, în primul rând. Funcția creează organul. Bun? Atunci când funcția este simplă, nu e nevoie de un organ mare. Nu. Și organul va putea să fie atât de fin încât să nu-l vezi. Bun? De exemplu, noi avem controlul apetitului creat de 1000 de neuroni de pe hipotalamus. 1000. E cât un vârdeac. Bun? Deci o chestie măruntă. Înseamnă că și mecanismul de control al apetitului este exact cât trebuie de mare. Din cauza asta nu ne putem controla apetitul, că nu-l accesăm. Când ne uităm de pe un nivel mai mare, nu-l văd. Nu-l zăresc, e prea mic. Ok? Când au de structuri mari, care lucrează cu informații complexe, ele au crescut mari tocmai pentru că trebuie să proceseze informații extrem de complexe, feedback-uri extrem de complexe. Așa că dacă mergem aici pe ce a lucrat Maria, vă dați seama că ceva de genul ăsta nu se poate accesa, înțelege, decât dacă ai un analizor mare capabil să înțeleagă relațiile, tendințele, informația care vine, multe. Bun? Întrebați-mă. Revin eu cu întrebarea, putem începe de la nivelul 5, de exemplu. Da? Se poate începe de la lucruri pe care ești foarte sigur, sunt mărunte, dar sunt deja verificate, testate. Numai că nu le poți integra nimic. Dacă te duci numai la nivelul 5, Nu, n-am zis să rămân, dar să încep de acolo. Să începem de acolo. Dar să ne zis să începem de la nivelul 4, de exemplu. da, dar să zic că e mai simplu când încep de sus în jos, Poate e mai simplu, sunt văzut. pentru că noi vedem lucrurile grosiere. Capacitatea noastră de percepție e grosieră. Da? Tu nu te poți pune în pantofii nivelului 5 direct, pentru că nu poți defini problema. Bun? Ok. Spunem, ce culoare este magenta? Bine, e una din cele primare. Nu. Este tare. E soară fucsie. E bine, magenta este o culoare. Acum nu o vedem, nu o folosim, zice că e un fel de roșu, un fel de nu știu ce. Bun? Noi nu percepem toate vocalele. Sunt câteva zeci de mii de vocale. Bun? Nu le percepem, le percepem între 4 și 8 luni. Punct. După care selectăm câteva. Și pe alte nu le mai percepem. Dezvoltăm numai pe alea de unde am selectat. Și limbă și înțelegerea limbajului de pe puținul ăla. Ok? Percepem 60.000 de mirosuri. Nu percepem milioane de mirosuri. La începutul vieții putem să percepem foarte multe mirosuri. Da? Vedeți, capacitatea noastră de procesare pe urmă se simplifică pentru că mă duc pe o chestie mică, dar plec de la o chestie mare. Specializarea noastră nu-mi cere să miros ciuperca din interiorul pământului. Câinele o simte. El dezgroapă trufele. Porcul o simte. Noi nu simțim nimic, suntem complet nesimțiți. Vă simțim, dar nu percepem, nu?
Nimic nu facem. Nici nu simțim, nici nu percepem. Nu. Ni s-a simplificat structura și toate alea au fost eliminate. E o alegere. Ei, când avem feedback-uri de grad superior, noi avem o masă uriașă de informații, dar când intră pe un nod, acolo există un proces de tip automat laticial care îmi selectează ceea ce poate fi perceput de nod. O să discutăm la un moment dat. Da, păi, asta știam, că am zis asta. Ok. Întrebați-mă. Și atunci, la nivelul 1, definim conceptele largi ale proiectului. Unde poți percepe mai bine? Pentru că acolo ai un pic de experiență. După ce mergi pe nivele mai joase, mai detaliate, îți mărește experiența. Ăsta e și scopul, de fapt. Dezvoltarea inteligenței umane mărește experiența. De fapt, foarte frumos este acest document foarte optimist da? Care vede lumea invers. Da? Da, dar potențialul nu e acolo. Potențialul poate fi oricare. Nu e exploatat, nu? Da. Poate spune că inteligența e ca atât timp cât o lucrezi, deschizi orizontul exact ca universul, cum se spune, expansiune, mărește spațiul. Da, dar n-a spus ce abscisa, ce ordonata. Aici, pe ordonată, este vorba de masa de populație și pe abscisă este nivelul de inteligență. Da, au luat o singură dimensiune în considerare. Au luat o singură dimensiune. Ăia care sunt zicem proști, sunt proști pe IQ, dar poate că ceva Da, mi se pare greșită. E greșită, nu-i problema. Păi ce facem? Punem toată populația, cum să pună clustere de populație? Au schimbat conținutul axelor. Deci, depinde ce măsor. Adică integrală de toată populația respectivă, de toată chestia respectivă, trebuie să îmbine toată populația. Da, dacă îmi schimbi perspectiva, vezi lucrurile diferit. Corect? Da, să te ui, cred că mai pui IQ și nu mai vezi aceeași formă. Pe care nu dai cu toată. Vedeți? Asta este curba normală a lui Gauss. Pe IQ. Da. Eu vă pun și pe asta ca să o aveți tot așa, ca să înțelegeți lucrurile mai bine. Bun, acum dacă vreți vă las un pic de pauză sau nu vă mai las nicio pauză și vă răspund la întrebări, cum vreți. Vreți 5 minute pauză, mâna sus. Votăm. Ok. 5 minute. La nivelul 1 și nivelul 2, diferența dintre nivele reprezintă rețeaua? Structura rețelei? Că am spus sustenabil în punct, sustenabil în laturi. Da. Structura rețelei e completamente diferită. Și asta înseamnă că, de fapt, vectorii sunt diferiți? Nu numai. E vorba, vectorul e același. Dar cum este preluat. Pentru că, într-un fel, e preluat de structura pe vârfuri sustenabilă, care duce informație, transportă informație, selectează, adună și trimite mai departe, de structura tot pe vârfuri, metabolică, pentru că tipul de informație pe care îl trimite asta e de tip metabolic. Prima trimite orice. A doua îmi selectează numai informație care este practică,
și care ține de metabolism. La fel se întâmplă cu cooperarea. Când am pe nivelul 1 și am rețeaua pe muchii, dar este sustenabilă, acolo am un tip de cooperare pentru rezolvarea unor probleme pe o anumită arie. Ok? Care este locală. Deci, va putea coopera satul X, Y, Z cu școala T și așa mai departe din zona aferentă religiei nu știu care. Și se termină. Lucrează local. Nu se amestecă cu alții. Ok? Sau etniei nu știu care. Dacă te duci pe metabolic, astea care sunt legate pe muche, nu mai contează ai cui sunt. Ei reacționează la problemele globale mai mari. Și atunci, ungurul, țiganul, negrul, chinezul și așa mai departe sunt frați. Și lucrează toți ca să rezolve o anumită problemă. Asta e 3-4, corect? E 3-4. Ăla e pe 4. Deci astea sunt nivele. Și nivele funcționale, care fiecare face altceva. Și între 1 și 2 era doar tipul de transmitere? Da, nu numai. Între 1 și 2 se completează reciproc. Pentru că 2 mi-aduce informație nouă pe care 1 nu avea. El luând și preluând din diverse chestii, 2 poate să-mi aducă bune practici care să-mi acopere nevoile centrale ale lui 1 despre care el nu știe, că nici nu le simte. Ok? Se completează, fiecare aduce centru pentru hexagonul din rețeaua elaltă. Ok? Pe una dintre rețele, să spunem că, pe 1, să spunem, că găsești niște chestii care, hai să iau unul mai mic, ăsta se răspunde repede. Nu stai mult după el până se încălzește. Luăm pe ăsta, de exemplu. Păi uitați-vă, ăsta n-are centru aici. N-are centru. Îl vedem? Nu-i nimic aici. Dar dacă mă duc exact pe același punct, l-ați reținut unde e, aici este un nod. Deci, practic, când m-am dus pe 2, cooperarea mea care se face automat aici, pe aceste noduri, îmi răspund la rezolvarea unei probleme care vine din 1. Dar pentru care nu are structură. Deci oamenii lucrează între ei și împărtășesc cunoștințe, fac diverse chestii, dar nu au pentru ce. Când fac chestia asta, de exemplu? Se roagă la Dumnezeu. Ei colaborează în biserică, dar Domnul nu au pe Dumnezeu lângă ei. Da. Nodul, de exemplu, dar nivelul 1 vine și aduce pentru nivelul 2 Da. centrele hexagonelor mici sustenabile, care au o buclă de feedback compusă din buclele de feedback, cel puțin Da. foarte coerent acolo este. Tot e foarte coerent. Da. Numai că dacă iei feedback, uite, una dintre ambele direcții esențiale, care transversalele astea mari, trec prin chestia asta pe care nu o anexează. Da? Voi ajunge să vorbiți cu parlamentarii? Ei sunt undeva în cer. Niciodată nu vorbiți cu ei. Doar îi comentați la nevoie. Dar nici măcar nu-i cunoașteți. Ei sunt otiosus. Ok? Sunt într-o structură care lucrează cu legături de genul ăsta între muchii, dar voi sunteți într-o structură de comentare.
de împrăștierea informației. Iar pe ei îi doare, nici măcar nu vă știu. În nivelul 1 și 2, feedback-ul este pe nivel plan și același feedback satisface și 1 și 2, dacă face feedback-ul mare al hexagonului? Da. Da. Și pot să vă arăt cum se întâmplă, dar trebuie să vă bag undeva prin schemele mele numeroase. Și o să vă doară capul câte structuri sunt acolo. Să vedem unde sunt astea, cu feedback-urile, vi le arăt când ajung la ele. Că sunt multe. Dar feedback-urile se orientează la fel pe rețele, nu se contrazic, never. Cu timpul o să învățați să modelați. Astea sunt doar exemple de câte modelări sunt necesare ca să învățați să modelați. Uitați-vă aici, de exemplu. Astea sunt feedback-uri și vedeți că feedback-urile și pe rețelele astea se orientează la fel. Bun? Dar și pe alelalte se orientează la fel. Și ele nu se contrazic, never se transmit de la unele la altele. Deși modelele de organizare sunt similare, feedback-urile se orientează la fel. Vă dați seama că nu punem toate aceste modele în modelul mare, pentru că devine atât de imposibil de gestionat că e prea mult. Simplificăm structura cât se poate de tare. Ne-am înțeles? Așa, întrebați-mă. Sunt foarte multe. Aici sunt multe. Noi vorbim din punct de vedere funcțional al unei rețele sau al unui nod. Dar ce înseamnă disfuncționalitatea unui nod? Disfuncționalitatea înseamnă că el nu mai răspunde la nimic în relație cu vecinii. În relația cu vecinii? Da. Dar el în sine, de exemplu, pe un exemplu în rețea. Da. Bun? Da. În relația cu vecinii. Povestea cu relația cu vecinii este foarte importantă pentru că acolo v-am pus și o chestie cu inteligența colectivă pe care să o aveți ca referențial. Inteligența colectivă, ok? Bun. Nu mai stau pe ăsta. Așa întrebare. Da. Putem să, de exemplu, pe modelul acela care l-aveați deschis, un nod, o denumire, orice. Ce înseamnă disfuncționalitatea unui este cu confusul sau doar faptul că nu poate procesa informații de la ceilalți? E cam cum se spunea pe imediat pe asta vreau să o scot, ok? Cum se spunea în Biblie că tu îi ceri pâine și îți dă piatră. Ok? Deci, nu răspunzi la nevoile sistemului. Seamănă foarte mult cu mecanismul corupției. Corupția nu răspunde la nivelul nevoile sistemului. Seamănă foarte bine cu cancerul. Cu orice boală care înseamnă disfuncționalitate. Da. Sigur. Deci disfuncționalitatea ta este în relație cu ceilalți.
Da. Și acum, e foarte interesant și foarte important să înțelegem ceea ce este esențial. Anumite configurații creează funcționalități absolut demențiale, altele pot fi foarte simplificate, ok? Și aici, nu știu dacă v-am pus-o sau nu, dar vă pun dacă nu v-am pus-o, povestea cu ursuleții de apă. Cele mai rezistente animale de pe pământ, amibele și tardigrazii. Amibele, când o să cercetați, au un ADN cam de 10 ori mai bogat decât al nostru. Un ADN. Ok? Iar tardigrazii sunt aproape nemuritori. Îi turtești, îi distrugi, se refac, îi bagi la 150 de grade, se refac. Îi duci în spațiu cosmic la minus 300 de grade, se refac. Dar ce sunt niște molecule? Tardigrazii sunt niște animăluțe. Da. Au picioare, au 8 picioare. 1,5 mm. Îi scoți de sub ghețuri de la 2 km adâncime. Uitați. Așa arată. Ursuleții de apă. Ok? Iar amibele se comportă exact, absolut ca celule albe, mișcări amiboidale, numai că amibele din mediu au un ADN uriaș, mult mai mare decât al nostru. Înseamnă că au fost tăieturi în sistem care din feedback-ul de gradul nu știu care, a selectat anumite structuri care dau anumite proprietăți, restul lăsându-le undeva nefolosite la noi, dar active la amibe. Cât de mare este mâna? Amiba? Da, cât are. Infimă. Păi nu, cât este cât una Escherichia coli? Amiba, imediat, Deci Escherichia coli tubulară, are 2 micrometri, 10,6 în lungime și 1 în diametru. Fac parte din microbiomul nostru sau? da? Hai să vedem cât e de mare amiba. Între, vezi, 250 și 750 de microni. Există o teorie că, de fapt, leucocitele, neutrofilele sunt, de fapt, niște amibe integrate de noi. Da. Avem cum sunt mitocondrii. La fel ca mitocondriile. Dar care, într-un mediu fix, și-au pierdut restul de ADN sau și nu mai l-au la fel de mult cât îl aveau. S-au luat după ADN-ul uman. Bun? Ba da, nu mai au ADN deloc, nu? Au, da. Au renunțat la ADN, poftim. Extraordinar. Leucocitele. Deși, cum lucrează, nu vă mai pun filmulețe, că de să le puteți vedea singuri. Ok? Întrebați-mă. Vedeți, abia de aici încolo, noi până acum, ce am făcut a fost un lucru relativ de bază. Cu alte cuvinte, ABC-ul ecosistemic al informației. După ce ajungem la feedback-urile de grad superior și dezvoltarea automatelor laticiale, acolo începe adevărata poveste. Ok?
Bun. Dacă mai aveți întrebări. Înseamnă că dacă nu mai aveți întrebări, așa, Ai la rețeaua aceea de hexagoane și e regula asta că noturile între ele să se autogenereze. Când îmi curge informația pe, cum se numește, pe vector și modifică contentul din nod 2, cum se păstrează această proprietate globală, cu această constrângere, că se modifică nodurile, că trebuie să se autogenereze, imperiman să fie această proprietate? ca la tardigrazi. Există o configurație care permite chestia asta. Pentru că e vorba de dinamică, ce curge pe noduri și cum se modifică, ce curge pe vector și ce se modifică pe noduri. Și atunci trebuie... Dar pe anumite structuri din noduri, da? Dacă informația care curge este tot timpul similară, vă arăt imediat. Vă arăt imediat, numai să văd unde Dumnezeu... Adică această proprietate a nodurilor nu se fie constantă la modificarea contentelor lor și dinamicii informației în... Da. Imediat vă arăt cum se întâmplă. E o chestie foarte faină. Întrebare foarte bună, răspunsul e fără cuvinte, e doar cu imagine. Avem module funcționale care se pot cupla între ele. Asta se va întâmpla și la automate latriciale. Astea sunt module la mașinuța asta, care teoretic îi prezintă modul cu modul fiecare ce face, dar ea are 6 module mobile. 6 module pe care le poți schimba câte 2, câte 3. Câte variante avem? Când le schimb la grămadă, am 6 factorial. Când le schimb câte 2, am combinări de 6 luate câte 2. Pe urmă adăugăm 6 factorial cu 6 de 2, de 3, de 4. Adică facem și noi ca găina 1, 2 mulți. Și astea sunt module. Am ales din alea 6 3 module. 1, 2 și încă 1, 3. Bun? Și ăsta ne dă tot. Deci ne dă chiar tot. Da. Și îl hrănim. Îi dăm păpica. Și începe metabolismul. Foarte frumos. După ce are ce metaboliza. Și acum gândiți-vă că biluțele astea care se plimbă pe diverse trasee, da? Sunt vectori informaționali care trec prin diverse noduri. Și aici am funcționalități. Este un lift, da? Care ridică niște chestii. General, asta arhitectura globală. Noi avem foarte multe astfel de situații strânse în codul nostru genetic. Foarte interesant. În codul nostru genetic. Pentru că eu pot foarte bine să schimb între ele modulele și jucăria funcționează în continuare. Acum schimbăm modulele între ele. Deci astea sunt posibilități noastre de adaptare la diverse tipuri de condiții. Dacă am conectori, adică bila de la unul să fie prinsă în șanțul de la altul,
vedem cam cum circulă informația pe structura nodului. Așa, să spunem, doar simbolic. Nu se întâmplă nimic. Ca la tardigrazi. Modulele sunt altfel gândite, altfel făcute. E în regulă? Da? Trec pe alt modul. Da, dacă intră în apă, se umflă rapid și au fost uscați până la nivel de praf, îi găsești în praf. Da? I-a călcat mașina, i-ai pisat cu ciocanul, da? I-ai rupt în bucățele, îi pui în apă și se refac. Îi găsești și în reactoare nucleare. Ok. Cred că a fost destul pentru o zi. Și la noi care e condiția? La ei e mediul de apă, la noi care e? A fundamentalitatea. La noi ține de respectarea misiunii pe care o avem în ecosistem. Dacă noi reușim să ne facem treaba cu ecosistemul bine, atunci, da, modularea o las atât ca modulare, ca să o puteți vedea mai bine și Ancuța mai vine odată la mine cu sticul ăla. Bine.